Pantaloniada. Am găsit unde e înfundată. Atunci scoate totul. O carte. Fetiță! Crochete cu miere și cu jucării. Fetiță! Atențiune! Urmează un anunț oficial. Cramp e un smiorcăilă mare cât casa. Uite-l! Acolo în colțul piscinei. Hei, puștiule, nu ai voie să intri aici. Chiar că e lenjerie pentru fete. Toți care erau la piscină l-au auzit, Tony. Și toate astea pentru că mama ta v-a încurcat lenzeria? Da, Wayne nu suportă asta. Zice că... Fetiță, fetiță! Nu mai suportă asta, prietene. Poate te ajută cartea asta, amițe. E un fel de ghid despre cum să devii un dur. Ascultă. Bă-tă usii să aibă grijă când iese ursul din fiecare. Cărțile astea nu sunt bune de nimic, Tony. Ai putea măcar să înțerți. A fost super! Grizzly Mike zice că primul pas pentru a deveni un dur e să respingi convenționalismul hainelor. Adică să ne dezbrăcăm? Așa scrie aici. Scoateți în evidență corpul păros de Grizzly. Dar eu n-am niciun pic de păr pe corp. Nici eu. Poate e bun muschiul de mlastină. Asta te face să te simți mai viguros, Tony. Vezi? Și mai departe, ce trebuie să facem? Plimbați-vă ca un grizzly prin public, să afle lumea că sunteți ursul cel mare și rău. Pantalonii tăi? Ce s-a întâmplat cu ei? Așa e la modă. Urăsc cumpărăturile, urăsc cumpărăturile, urăsc cumpărăturile. Uită-te la ăștia, Wayne. M-am uitat deja, sunt prea pătați. Nu-mi plac. Sunt de clown, nu mergem acasă. Nu pleci de aici până nu încerci niște pantaloni. Bine, bine, o să încerc. Oh, nu aici, Wayne, în cabina de probă. Cred că ajunge pentru azi. Ei, ăștia-s galbeni, ca bananele, ca ouăle. Nu iau pe mine și pace. Nu ieși de acolo până nu încerci. Sunt strâmți și se mulează. Ia să văd, Wayne. Parcă nici n-aș avea pantaloni. Întoarce-te. Super durabil, se curăță ușor, material elastic. Sunt ideali. Pantaloni strâmți, sunt mișto. Pot face multe chestii cu ăștia. Uite, o pălărie. Sunt pantaloni, Wayne. Mă duc să plătesc. Un grizzly adevărat nu știe de ploaie sau de frig. Adăpostiți-vă spiritul gol de grizzly. Nu știu ce să zic de cartea asta, Tony. Dar scrie pe ea că e 100% garantat. E Wayne!
Un grizzly adevărat nu fuge de luptă, amice! Stai! Așteaptă-mă! Au! Au! Trebuie să mai trag răsuflarea. Au! Vești rele pentru urși! S-a deschis sezonul de vânătoare! Iau niște nuci și mă blindez cu muniție! Au! Wayne! Mă doare! Au! Au! Pantalonii ăștia sunt super! Poate era mai bine să-l înfruntăm, amice. Grizzly Mike zice... Grizzly Mike! Numai probleme am avut de când urmam sfaturile din carte. Cred că e timpul ca cineva să-i spună că nu e bună de nimic. Poate ai dreptate. Hei, dacă vrei să-i spui, adresa lui e pe ultima pagină. Serios? Îți pregătesc baia, Wayne. Ești plin de noroi și șeg. Wayne? Sunt sigură că ai intrat aici. Pantalonii ăștia sunt foarte mișto! Aș fi zis că Grizzly Mike trăiește într-o peșteră, Tony. Salut! Vă pot ajuta? Da, îl căutăm pe Grizzly Mike. Oh. Intrați, vă rog! Am scris cartea aia tare de mult, băieți. Am retras-o de pe piață în urma proceselor intentate de oameni ce s-au rănit încercând să scoată la iveală ursul din ei. Asta e o carte periculoasă. Nu știu de unde o aveți. Credeam că eu am unicul exemplar și l-am aruncat la toaletă acum câteva luni. O fi a dumneavoastră. Am găsit-o într-un canal. Tony, uneori ești dezgustător. Poate v-ar plăcea cartea mea cea nouă, Fluturele Mike. Se adresează unor suflete blânde și nobile. Vă învață cum să întoarceți și celălalt obraz în fața bătăușilor și să spuneți: nu te aud, acum sunt ocupat, vreau să devin fluture. Mike! Ai tu speluza deja? Ai început să faci cina? Nu, dragă, mă duc imediat, dragă. Mai bine plecați. Hei! Unde sunt pantalonii? Vreau să-i port! Hai, mamă, te rog, lasă-l să-și poarte pantalonii. Nu pot fi atât de murdari, încă sunt noi. Nu, îi duc direct la mașina de spălat. Bine, atunci nu mai port deloc! Ce e? Wayne, poftim. I-ai adus? Pentru mine? Păi, suntem frați, nu-i așa? Mulțumesc! Dar nu înseamnă că te agrezi! Știu asta. Pantaloni noi, Wayne? Da, mișto, nu? Pot face multe cu ei. De pildă să-mi păstrez sandvișul proaspăt. Oh, Wayne! Ai pantaloni la fel ca mine. Foarte strâmți, a? Și sora mea are o pereche ca ăștia. Și mama mea. Știi ce înseamnă asta, nu? Wayne poartă pantaloni de fete. Ha! Dă-te jos de acolo, coconule! Nu simt frigul deloc, Wayne, fiindcă mă transform în fluture. Bine, mi-e frig, Wayne!
Scapă-mă de pantalonii ăștia! Wayne!